Exact asta mă frământă și pe mine. Cum susținem adolescenții, cum ne susținem copiii în procesul acesta de identificare și construire a identității lor, dincolo de ceea ce poate ne dorim noi pentru ei. Adică eu cred că această conectare cu visurile noastre este dătătoare de foarte, foarte multă energie. Și aș vrea acum să invit pe cei care ne urmăresc, că sunt copii sau adolescenți sau că sunt părinți, să-și imagineze ceva, să-și imagineze că s-a inventat o pastilă magică, un medicament minune, revoluționar, care ar putea să ne ajute pe toți, fiecare dintre noi, și adolescenți și părinți, pe oricine, să fim mai sănătoși din punct de vedere fizic, să ne crească foarte mult imunitatea. Atunci când ne îmbolnăvim, să avem nevoie de mult mai puține zile de spitalizare, să ne recuperăm mult mai repede sau să mergem la școală cu mult mai